Bună! Astăzi am să fac mai morning routine la cel de-al doilea apartament. Am două apartamente și aici nu am pasta și periuța pentru că toate lucrurile de îngrijire mi le-am uitat în celălalt apartament. Da, și văd mult aici, pentru că pot să filmez videoclipuri, dar scaunul nu mă lasă. Deci, să trecem la treabă. Când vin, încerc să aprind becul, doar că îl sting pe cel de pe hol și într-una reușesc. Mă duc la oglindă, mă uit prin oglindă, vă fac cu forță că vreau să închid. Așa, încep să râd, nu știu de ce. Da, și după aia mă duc în camera mea. Ajung în camera mea și primul lucru pe care îl fac este să aprind becul și să închid ușa. După aia fac curățenie din cauza surorii mele, pentru că mereu lasă mizerie înainte să plece la școală și eu cum stau mai mult timp la școală, na. Da. Apoi eu mi-aduc aminte că trebuie să strâng becul de pe hol, așa că îl stâng. După vin de pe hol și închid ușa. Da. Bine, aici stau pur și simplu și după aia mă arunc în pat, pentru că mereu trebuie să arunci în pat, nu? Toată lumea face chestia asta, recunoașteți. Mă bag, îmi pun perna, găsesc dulce să vă plăpumă, deoarece sora mea îmi ascunde mereu dulcerile. Și aprind becul, televizorul. Da. Și deschid dulcele, deoarece, na, trebuie să mănânc și eu, nu? Da. Deci am... Să sărim peste chestia asta. Virus eliminat! Bine, gata cu sărbătorirea, înapoi la muncă. Poate o mai repetăm o dată? Bine. Acum că totul merge bine, să ne verificăm amicul de la Egg. Fără dubiu, Kingston încearcă să recupereze androidul? Coordonatele geolocației? Nu este de bine? În scurt timp va reuși să o găsească. Dacă vor lua acel android, atunci vor lua și datele lui Sigourney? E de rău. Treziți-vă, toți ingineri! Ce ați găsit pentru domnul Kingston? Intersectând istoricul educațional și datele climatice cu una dintre coordonate, am găsit o locație extrem de promițătoare. Androidul e pe o insulă pe coasta Africii de Nord în Oceanul Atlantic. Da, e vreo transmisiune directă de accesat? Stați să verific. O voi face eu. Transmitem informația. E cumva o glumă, Pepsi? Nu, domnule, e înregistrarea din vacanță. Scuzele mele. Aici e transmisiunea de pe insulă. Răbdarea mea e la limită. Nu înțeleg. Datele arată că Sigourney a trăit în satul cu acele coordonate în timpul liceului. Poate că s-a întâmplat înainte de a fi distrus terenul de lavă. Și cât de aiurit mă consideri? Ei au fost! Sunteți concediați! Nu-i poți concedia!
Voi pleca de aici și mă voi preface că nu s-a întâmplat nimic. Vă veți întoarce la muncă și veți găsi androidul sau vei ajunge în coșul de reciclare cu celelalte conserve. L-ați auzit cu toții? Înapoi la muncă! Vreau rezultate! Poate că am ceva. Este ireal. Ce informație ai găsit? Că Tami folosește multe fețe zâmbitoare. Vestea bună e că nu-i vrem să încă știe că ești un android. Asta e tot? Nu, mai este ceva. Jurnalul online super secret al lui Tammy Gilroy. Cum? Numele fișierului indică faptul că nimeni cineva nu are dreptul să-l vadă. Nu știu dacă să-l citesc sau nu. Într-un fel e o mare invadare a intimității lui Tammy. Însă trebuie să fii în siguranță. Nu înțeleg despre ce te vorbești. Știu, citim doar ce despre tine. Mi-ai lipsit azi la prânz? Ți-am lipsit? Oh. Da, am un test mâine, dar eu nu înțeleg absolut nimic. Haide că am rezolvat asta de 1000 de ori. Să luăm o pauză. Voi merge să le salut pe Dayton și Frankie. Revin. Dacă vrei să treci testul, nu ai timp de socializare cu fetele alea noastre. Sunt prea multe aici. Le va lua o groază. Poți să cauți cuvântul secret? Sunt 25 de potriviri pentru cuvântul secret. Tableța secretă, amicul imaginar secret, tableța secretă a amicului imaginar secret. Oh, pare relevant. După aia mă uit la cai verzi pe pereți, pentru că n-am ce face. Deci, pur și simplu, nu am ce face. Gen, dacă nu știați, eu editez cu Filmora Go. Da, ce să vă mai spun despre mine? Am 11 ani. 1 metru nu știu cât, apoi mă ridic din pat, îmi iau clama de jos și îmi prind părul. Da, după ce îmi aprind părul când mă uit și la televizor, da, oricum tot n-am ce face. Mă plictisesc oricum. Trebuie să îmi repet la canto. Da, ați auzit bine, la canto. Pentru că, da, înainte mai stau puțin și beau apă, multă apă. Da. Și na. Înainte beau apă, foarte multă apă. Da, mi-e somn. Și da. Nu mai gândesc, nu știu ce să fac mâine, deoarece mâine nu merg la școală. Știu că voi să vedeți videoclipul ăsta mâine, pe la ora 5, cred. Nu știu cât va dura până se randează, până intră pe YouTube, dar acum mă duc să încep să cânt. Dar nu știu ce fac. Da, trebuie să mă pregătesc. Deci, încep să cânt și pa! Și l-ajută să crească un florin, singurul propriu. 10 picături de nota 10. Caută frigiderul.
Nou, Monopoly Cheaters, jocul la care regulile sunt simple. Tu. Câștigă cine în noul Monopoly Cheaters, mogulul neprins e jucător cinstit. Intră pe www.provocați.ro prins și câștigă super premii. Mini 49 de lei din gama Nerf din magazinele Noriel, primiți unul din cele 3 Nu mă vai, ce prostii, cu doar 3 ani durează dragostea și aș vrea să știi cum nimeni nu mă va. Dacă cineva putea să te cumpere eu și altcineva ar putea să mă cumpăr tu. Ai plecat la Iași, i-am venit noi. Lasă-te și totodată cum de noi. Fulgeraș, Lăcărilă, Afica, Platela, Copăcescu, toți sunt disponibili în stațiile Petro. Poți colecționa pentru reduceri de Deci, acesta a fost my morning routine și da, sper că v-a plăcut. Dacă dați un like, un comment, un share ca să vadă și prietenii voștri. Și v-am pupat. Bye!